Salutare români! Vreau să enumăr în acest video câteva motive pentru care Trump va fi reales. Deși acest video l-am creat duminica înainte de alegeri, bănuiesc că voi vă veți uita la el după alegeri. Așa că voi vorbi la timpul trecut. De ce el a fost reales? Unul din motivele pentru care el a fost reales a fost promisiunile. Tot ce a promis în campania electorală a dus la bun sfârșit. Mulți oameni au crezut că el nu va reuși asta din cauza unor promisiuni mai grele, dar totuși el le-a rezolvat. Un alt motiv ar fi economia. Economia sub Trump a cunoscut o creștere enormă. Rata șomajului n-a fost niciodată așa mică. Rata șomajului în rândul minorităților, de exemplu în hispanici sau la negri, nu a fost sub niciun președinte așa de mică. Asta până când COVID-ul a lovit și America. Un alt motiv ar fi fake news. Oamenii de rând văd cum Trump face o declarație, iar media o taie și o întoarce cum vor ei să potrivească politicii care o duc. El a fost chemat de multe ori rasist, dar nimeni, nici voi, nu puteți să dovediți cu o declarație, cu un moment în care el a fost rasist. Un alt motiv ar fi războiul. El este primul președinte din America care, în timpul candidaturii lui, nu a dus nici un război. E greu de crezut, dar căutați și veți vedea că în acești 4 ani el nu a început niciun război. Un alt motiv ar fi, poate, pentru că generația asta nu este de acord cu socialismul. Încă America este capitalistă, dar se pare că democrații încearcă să o ducă la socialism. Tineretul, școlit în facultățile americane, spălați pe creieri, cred tot mai mult că socialismul este o soluție cea mai bună pentru toți. Dar noi ca români știm că aceasta nu funcționează. Generația asta care încă este în vârstă, încă este împotriva socialismului și comunismului. Dar mi-e frică că peste ani de zile, când populația bătrână nu o să mai fie, cea tânără o să voteze. Deci viitorul Americii nu arată așa frumos. Și apropo de viitor, cred că acesta este un altul din motive pentru care el va fi ales. Știm că acest virus va face ravagii și poate că este doar începutul. Știm că cu iarna care vine vor fi din nou carantine și economia iar va avea de suferit. Va fi rău în America, va fi rău în Europa, în România, peste tot. Dar americanii probabil stau și se gândesc cine este mai în măsură să țină economia asta cât de cât în picioare, funcțională. Este Biden care se bâlbăiește și nu poate să termine o frază la fel ca mine? Sau este Trump? Acestea ar fi unele din motive pentru care Trump a fost reales.